În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, cu ajutorul Bunului Dumnezeu, am încheiat perioada Octoihului, o perioadă liturgică din cadrul anului bisericesc, în care slujbele se fac după cartea specifică acestei perioade, numit Octoih. Este cea mai lungă perioadă liturgică din timpul anului. Și astăzi, cu duminica Vameșului și a Fariseului, începem perioada Triodului. O perioadă care ține 10 săptămâni, de astăzi și până la Sfintele Paști. Este această perioadă a Triodului. Și pentru această perioadă avem o carte specială la slujbă, la biserică, la strană, o carte numită Triod. Și cântăreții bisericești, cei care dau răspunsurile la strană, știu să folosească această carte și să pună textele care sunt rânduite acolo pentru slujbă în fiecare zi, din această perioadă a Triodului. Această perioadă a Triodului, spuneam, ține 10 săptămâni. De acum și până la Paști mai sunt 10 săptămâni. Și ea este o perioadă pregătitoare pentru prăznuirea acestui mare praznic al creștinătății, învierea din morți a Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Este așa, începând de astăzi și până atunci, este ca un urcuș spiritual. Este o călătorie spirituală a omului prin zilele acestei perioade a Triodului, prin duminicile Triodului și mai ales prin duminicile Triodului. Cei care vin la biserică pot deprinde lucruri folositoare, învățături folositoare din aceste, foarte folositoare, din Evangheliile duminicilor acestei perioade a Triodului. Și în această primă duminică s-a citit această pildă, acest fragment scripturistic din Sfânta Evanghelie a Sfântului Evanghelist Luca, capitolul 18, începând cu versetul 10 și următoarele. Și această pildă este cunoscută sub această denumire a vameșului și a fariseului. Pilda vameșului și a fariseului. Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, atunci când învăța pe oameni, să folosea de pilde, să folosea de exemple. Asta înseamnă pildă. Exemplu. Un exemplu imaginar pe care îl aducea în fața ascultătorilor săi, din care să învețe fiecare mai ușor. Că din exemple întotdeauna înveți mai ușor decât dacă nu mă spui așa o teorie și o expui în fața ascultătorilor, lumea poate să fie sau nu poate să fie atentă. Dar atunci când dai un exemplu, uite, de exemplu, așa trebuie să fie, lumea e mult mai atentă și captezi atenția celor care te ascultă. Și sigur, Mântuitorul, în misiunea sa învățătorească către oameni, s-a folosit de aceste exemple numite pilde. Și începe să spună Mântuitorul, vorbind despre rugăciune, că 2 oameni s-au suit la templu să se roage. Unul era fariseu și unul era vameș. Deja oamenii încep să fie atenți. Măi, să duc 2 oameni la templu să se roage. Să pot duce și mai mulți. Dar iată că ni se spune ce erau ei. Unul era fariseu și unul era vameș. Fariseu, în concepția de atunci, ce însemna? Un om care căuta să trăiască potrivit legii. Să împlinească legea. Ceea ce avea legea cea sfântă a lui Dumnezeu. Ceea ce avea poruncile. Legea lui Moise. Că după asta o țineau evrei și o țin și astăzi. Să trăiască după tot ceea ce Moise a rânduit acolo, Moise a primit de la Dumnezeu și Moise după aia le-a transmis oamenilor. Și el trăia, fariseu, după aceste legi. Vom vedea. Căuta să le împlinească pe toate. Vameșul, ce era vameșul? Ne aduce o aminte de vameșul, de mai marele vameșilor, de Zaieu. Vameșul, în concepția oamenilor, era un păcătos.
Era un om al stăpânirii romane, pus să colecteze bani, umbla cu bani și din bani și își mai oprea și pentru el. Punea taxele cam cum vroia el, nimeni nu impunea, el avea o taxă de dat pe un anumit sector de oameni. Și el aduna bani cam câți vroia el de la, că era omul stăpânirii. Atunci oamenii nu prea vedeau cu ochi buni. Când ziceai vame și pentru oameni însemna păcătos, însemna hoț, tâlhar, ticălos. Mai mare al vameșului ne amintim aminte de Zahieu, dar iată cum Zahieu, dorind să-L întâlnească pe Hristos, să-L vadă pe Hristos, ajunge să-și întâlnească și să fie gazda Lui. Așa și deja oamenii încep să fie atenți. Măi, cum s-o fi rugat fariseu, cum s-o rugat vameșul? După mintea noastră a oamenilor, un om care trăiește și caută să un om, să zicem, un om al bisericii de astăzi. Normal că știe să se roage mai bine, credem noi, decât altul care nu vine niciodată la biserică. Așa suntem noi tentați oameni, dar nu știm noi în sufletul omului ce-i cu adevărat. Noi suntem tentați să judecăm și să ne dăm cu părerea, dar oare cine ne-o cere? Sau ce drept avem noi să judecăm și să ne dăm cu părerea despre unul și despre altul? Nu avem niciun drept. Cine suntem noi să judecăm pe semenii noștri și pe frații noștri? Zice, Tatăl nu judecă pe nimeni, toată judecata a dat-o Fiului. Bătrânii noștri în vorbirea lor are cine să ne judece. Nu judecăm noi, că are cine să ne judece. Știau lucrul acesta, să ne gândim și noi. Atunci, când nu suntem de acord cu confrații noștri, cu oamenii de lângă noi, să nu judecăm. Să zicem și noi cum ziceau bătrânii noștri și cum are cine să ne judece. Nu judecăm. Doamne, ajută să nu judec. Zice și Scriptura, nu judecați ca să nu fiți judecați. Deci nu judeca ca să nu fii judecat. Deci avem această învățătură în Sfânta Scriptură. Și acum așteptau să vadă cum se rugau. Și Mântuitorul ne și de exemplu cum se rugau acești oameni. Fariseu stătea în fața, să zicem, în fața altarului, în fața templului acolo și zicea, Dumnezeule, îți mulțumesc că nu sunt ca ceilalți oameni, răpitori, nedrepți sau desfrânați. Sau ca acest vameș. Postez de 2 ori pe săptămână și dau zeciuială din toate câte câștig. Asta era rugăciunea lui. Celălalt, vameșul, stătea undeva în spatele templului, cu atitudine smerită, nu îndrăznea, zice, nici ochii să-și ridice spre cer și rostea așa, Dumnezeule, milostiv fi mie, păcătosului. Și Mântuitorul concluzionează repede și zice, vă zic vouă că acesta din urmă mai îndreptat s-o întors la casa sa. Că tot cel care se înalță pe sine se va smeri și cel care se smerește pe sine se va înălța. O învățătură, o evanghelie foarte frumoasă, scurtă și din care putem învăța foarte multe lucruri. De ce nu e apreciată rugăciunea fariseului? Și mai mult apreciată rugăciunea scurtă, cu puține vorbe și plină de smerenie și de simplitate a vameșului. Pentru că, iubiți credincioși, fariseul e adevărat, ținea legea, dar se pierdea în aceste detalii. Și împlinind legea, mulțumea lui Dumnezeu, e adevărat. Mulțumesc Dumnezeule că nu sunt ca ceilalți oameni. Bine, nu ești ca ceilalți oameni, dar când deja te compari cu ceilalți oameni, înseamnă că îi judeci. Ai făcut judecată. Și să-și apucă să spună cum. Răpitor, nedrept sau desfrânat. Bun, au identificat niște păcate pe care nu le avea. Deci nu le-au făcut. Dar când începe și îl arată cu degetul și zice, sau ca acest vameș, atunci, într-adevăr, judecă. Până atunci o mulțumiți și era bine că mulțumește. Mulțumește că nu-i păcătos, așa, și după aceea începe să se și laude. Postez de 2 ori pe săptămână și dau zeciuială din toate câte câștig.
Dădea zeciuială, vă dați seama, să dai 10% din tot ce câștigi, asta e zeciuială. Să dai 10% din tot ce câștigi, să-l dai pentru Dumnezeu, să-l dai la templu. E un lucru mare. Dar dacă te mândrești cu el, ai pierdut plata. Dacă postești și te lauzi cu postul tău, ai pierdut plata. Ai pierdut plata postului. Ai postit degeaba. Dacă faci toate faptele cele bune și tu te compari și judeci pe cei din jurul tău, ai făcut degeaba toate cele bune. Că faci un lucru rău judecându-i pe ceilalți. Și atunci pierzi plata lucrurilor tale bune. Te înalți pe tine, te lauzi pe tine, te mândrești cu ce faci. Cine suntem noi să ne mândrim înaintea lui Dumnezeu? Cu ce ne putem mândri noi înaintea lui Dumnezeu când Dumnezeu ni le-a dat pe toate? În primul rând, ne-a dat Dumnezeu sănătate, ne-a dat minte, ne-a dat putere ca să muncim, ne-a ajutat, ne-a pus în funcții sau pe unde suntem fiecare, la locurile potrivite, ca să ne putem câștiga pâinea. Ne-a pus pe lângă noi oameni cu care să ne putem ajuta, fiecare acolo unde suntem. Cu ce ne putem noi mândri înaintea lui Dumnezeu? Cu nimic. Că noi tot ceea ce avem de la Dumnezeu. Nu ne putem mândri cu nimic. Nu suntem îndreptățiți să ne mândrim cu nimic înaintea lui Dumnezeu. Și cu atât mai mult să-L judecăm. Atenție mare! Îmi spunea odată o cunoștință, zice, un tânăr. Tinerii zic, băi, nu mă duc la biserică pentru că, zice, se uită lumea la mine. Se uită toată lumea la mine, cum sunt îmbrăcat, unde stau, cum îmi fac cruce, se uită că nu mă prea duc la biserică. E adevărat că, băi zic, nu se uită nimeni la tine. Tu te simți așa că mergi rar la biserică. Odată. Dar, zice, cunoștința aceasta, zice, m-am dus odată la biserică, era lume multă și chiar am vrut de atunci să mă duc la biserică. Și când n-am intrat bine în biserică și-o venit o femeie, zice, mai în vârstă, și o pus mâna pe mine și o zis, dragă, nu stai bine aici, că trebuie să stai acolo. Nu, apoi zice, am ieșit din biserică și azi nu mă mai duc deloc la biserică. Atenție! Nu poți învăța pe... E bine să învățăm pe altul și bine să ajutăm pe altul. Dar să nu fim sminteală pentru ei. Că tu îi zici binevoitor, măi, acolo ar fi bine să stai, sau așa ar fi bine să stai. Și el să o ia ca pe un afront, ca pe o jignire. Nu poți învăța pe unul care nu vrea. Sau nu poți învăța pe unul care e mândru, care e orgolios și nu-ți acceptă sfaturile și învățăturile pe care îi le dai. Și atunci mai bine decât să fii sminteală pentru cineva. Când sună ușa bisericii, nu te întoarce să vezi cine intră în biserică. Când vin oameni străini în biserică sau cutare, sau tineri în biserică, nu le zice nimic. Tu uită-te la altar, uită-te la slujbă, ține sufletul la rugăciune și mintea la rugăciune. Vezi-ți de curtea ta, vezi-ți de sufletul tău, de lucrarea ta la mântuirea sufletului tău. Și când ți se cere sfatul și o învățătură, sau atunci dă-o, că cel care ți-o cere o primește. Dacă nu ți-o cere nimeni, nu o da. Că o dai și ajungi să fii sminteală pentru el și să îndepărtezi un om de biserică. Dacă te uiți prea mult la un om tânăr care e orgolios, e mândru, fiind tânăr, normal, așa e o normalitate a vârstei. Mai ales dacă e lipsit de educație religioasă sau așa, dar Dumnezeu l-a dus în biserică. Și dacă l-a dus în biserică, nu te purta ca și când tu le știi pe toate și el nu știe nimic. Că poți să fii sminteală și să-l îndepărtezi, să nu mai vină la biserică niciodată. Și zice, vai de cel prin care vine ispita. Mai bine ar fi, zice, să-și lege lui o piatră de gât să se arunce în apă, decât să fie sminteală pentru altul. Și să căutăm, să învățăm, de ține minte lucrul ăsta. Când sună ușa bisericii, nu ne întoarcem să vedem cine a intrat. Ce mă interesează pe mine cine a intrat? Eu sunt aici, sunt în casa lui Dumnezeu, am venit să mă rog. Acolo mă uit, la Sfântul Altar și la rugăciune și la ceea ce face preotul. Nu în stânga și în dreapta. Că dacă mă uit în stânga și în dreapta, cel care vine zice, nu, uite, toată lumea se uită cum sunt îmbrăcat, se uită din sucei și bârfește și ușotește și așa mai departe. Nu se întâmplă în biserica noastră. Eu n-am văzut să se întâmple în biserica noastră. Dar am întâlnit tineri care să plâng de lucrul acesta. Sigur, poate caută să se justifice cumva că nu se prea duc la biserică. Dar este bine să știm și cum gândesc tinerii.
că vedem dacă biserica se golește de tineri și nu prea sunt tineri la biserică, să ne gândim, măi, cum să facem să-i aducem și pe ei? Că un om care știe de frica lui Dumnezeu și de respect și de educație și de rugăciune e un om mai bun. Și de dorit ar fi ca toată societatea să devină mai bună, nu? Că să fie raiul pe pământ. Să fie împărăția lui Dumnezeu încă de aici, din lumea aceasta. Dacă ne străduim fiecare câte puțin, putem, chiar dacă nu întru totul, dar putem face lumea mai bună. Așa, și să fim atenți să nu ne mândrim cu ceea ce facem. Da? Rugăciunea fariseului, chiar dacă era păcătos. El zice, el mărturisește că e păcătos, nu se laudă cu nimic și zice, Doamne, miluiește-mă. Ajută-mă, Doamne, fii, Doamne, cu mine. Și zice, miluiește-mă pe mine, păcătos. El se zmerește și cere ajutor de la Dumnezeu. Vameșul, fariseul numai se lăuda, numai cerea, se lăuda. Mulțumesc că nu scrie cele vame, judeca, împlinea legea, e adevărat că făcea mult, dar nu știa cum să ceară de la Dumnezeu ceea ce avea cu adevărat nevoie pentru sufletul lui. Vameșul știa lucrul acesta. Știa că e păcătos, mărturisea că e păcătos și venea înaintea lui Dumnezeu ca un om păcătos. Iar cum stăm înaintea lui Dumnezeu? Vedeți, nu stăm mândri cu pieptul scos în afară, așa mândri de noi. Stăm cu capul plecat ca vameșul. În bisericile vechi, dacă mergeți și vedeți bisericile vechi din țara noastră și din Sfântul Munte Athos, unde am fost și am văzut, ușile bisericilor și la bisericile și la alea de lemn, mai ales la noi în Transilvania. Am văzut în biserici foarte vechi în Transilvania, unde ușa e atâta. Nivelul de sus al ușei, să zicem, e la nivelul ăsta. Când trebuia să intri în biserică, trebuia să te apleci. Deci nu intrai așa mândru și plin de tine. Trebuia să te apleci. Deci erai forțat să te apleci înaintea lui Dumnezeu. Te forța ușa, îți aducea aminte ușa să te pleci înaintea lui Dumnezeu. Așa stătea și vameșul, cu capul plecat în spatele bisericii, plin de smerenie, smerindu-se pe sine și recunoscându-și păcatele și zicea, Dumnezeule, milostivi mie păcătosului. Să avem acest exemplu de rugăciune bine primite și bine plăcute înaintea lui Dumnezeu. Și cu această rugăciune, vedeți, câteva cuvinte, cât e de apreciată rugăciunea. Că Mântuitorul zice imediat, cel ce se smerește pe sine se va înălța. Unde? Înaintea lui Dumnezeu. Că și oamenii, adevărat că pe un om modest îl iubesc oamenii, mai mult decât pe unul mândru. De unul mândru să ferezi oamenii. Deci până și oamenii, dar modestia, iată, și smerenia e apreciată înaintea lui Dumnezeu. Tu te smerești înaintea oamenilor și înaintea lui Dumnezeu, dar Dumnezeu te va înălța în fața Lui și în fața celor oameni vei fi arătat ca fiind mare înaintea lui Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu, iubiți credincioși, și cu rugăciunea vameșului să pornim în această călătorie prin perioada triodului către praznicul Învierii din morța Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Amin.